Bună ziua! Vreau să vă întreb. Eu am astea 3 jocuri și eu pe ăsta l-am folosit tot timpul. M-am jucat tot timpul cu el și v-am făcut videouri. Dacă vreți, eu pot să vă fac videouri și la astea două. Și să-mi scrieți în comentarii dacă vreți sau nu. Și îmi pare rău că n-am făcut videouri zilele astea, pentru că nu mă simțeam rău, nu mă simțeam bine și atunci n-am făcut videouri și am lăsat așa, că mă simțeam rău și atunci nu puteam. Și să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să vă arăt și despre jocurile astea, să fac videouri când mă joc. Acolo să-mi scrieți cât mai mult, lăsați like și subscribe dacă vreți. La revedere! Vă urez o zi bună!